Bună dimineața! N-am mai postat de mult, deoarece m-am lăsat pentru că era foarte greu pentru mine. Dar promit că de acum, nu știu ce-i cu norul ăla, de acum nu o să mai fac de asta, promit. Și o să aveți un videoclip în fiecare zi pentru că, cum se spune, luna bucuriei, așa că voi posta în fiecare zi un episod. Și din ianuarie, de pe 1 ianuarie, vom avea un serial nou. Da, se va numi Familia Mea. Da, sperăm să am timp. Dar, eu voiam să vă întreb dacă să mă las sau să nu mă las, dar am hotărât să nu mă las. O să sun pe mama să văd ce face și revenim după ce am sunat-o. Cum ziceam, am vorbit cu mama, o să ieșim un pic la balcon și acolo e școala. 7:50, eu trebuie să mă duc și la magazin. Aici trebuie să-mi iau telefonul ca să eliberez. Așa, mi-am luat tot. Trebuie să eliberez camera. Sper că n-am uitat nimic. Și o să mă duc la școală. Cred că o să întârzi. Oh my god, cred că întârzi. Și de mâine, de asta de fapt, dar de mâine s-ar pune. O să postez. Nu, de mâine. Filmez sâmbătă și o să apară duminică. Să mă duc la magazin că n-am mâncare și n-am timp în timpul pauzei. Sâmbătă, duminică, pentru mine astăzi e sâmbătă și de pe 10, că îmi place să fiu fixă. Știu cât mă costă, așa că... Ce acolo pe doamna văzătoare. Nu știu ce să-mi iau. Morcov. Și un cookie îmi iau. Bună, 2 diamante, ca de obicei. Bună ziua! Și ia 2. Dumneavoastră ce... M-ați văzut când am luat, probabil. Am consumat 2 diamante pentru că nu știu pe ce le-am mai consumat exact. Parcă în episodul anterior am avut 7 diamante, nu știu pe ce am consumat. Sincer, chiar nu știu pe ce am consumat. 2 diamante, dar sper să-mi ajungă. Revenim după ce scol banii. Așa. La revedere! Așa. Trebuie să ajung la școală! Din ce v-am zis, sunt sau în casa de 2 anișori și deja m-am plictisit de ea. Dar cred că mai stăm, nu vreau să-i zic acum de o casă nouă, pentru că nu vreau să supăr. Ok. De repede cred că am întârziat, că nu, toată lumea sunt în clase. Așa. E profesoara? E profesoara acolo. Bună ziua. Mă scuzați că am întârziat. Doamna de engleză? Alexia. Da? Bună ziua. Ai întârziat. Test. Oh, nu. Test se pune? Hai să-l luăm. Care o fi? Am pus aici. Fetelor? Diana? Nu am învățat. Nu mai vine ta. Vine ta. Îmi pare rău. Ce simplu. Ei deja au primit testul. E clar.
Alexa, simple. Ok. Când am fost 17 de abonați am nebunit. Yay, test! Vă bucurați de test? Oh, am deschis testul în loc să dau talk. Yay, cel mai simplu test. Ok, atunci o să mă pun și eu în bancă și o să-l rezolv. Hai să vedem despre ce e vorba. Uitați, aici deja mi-a trecut de numele și clasa a 5-a. Tradu următoarele cuvinte. Ce ușor, frate, ce... Scuzați. Ok, deci. Pisică. Pisică. Așa. Câine. E foarte ușor. Așa. House. Oh. House. Scrieți aici. Scriu aici house. Liniuță. Mi. Fulgi de nea. Ca din cer. Mamă, ce-mi place melodia asta. Scuzați-mă. N-am vrut să cânt. Poate vouă nu vă place. Vocea mea. Măr. Book. Carte. Gata, am terminat testul. De ce vă uitați toți la mine? Da. Bine, revenim după ce doamna profesoară a corectat testele. Am primit testul înapoi. Nu a scris nota pe el. Uitați. N-a scris nimic pe el. Ok, o să mă duc să întreb eu. Doamna profesoară, felicitări! Toți ați luat 10 în afară de Diana, a luat 2. Diana, trebuia să înveți. Diana a luat 2. Îmi pare rău de tine, dar trebuia să înveți. Trebuie să înveți. Ok. Felicitări tuturor, îmi pare rău, Diana. Îmi pare foarte rău. Aveți dreptate, nu e vina ta, Ale. Îmi pare rău. Felicitări tuturor. Happy. Așa sunt și eu acum. Ok, am citit ziua foarte bine. Alexa. Super! Felicitări tuturor! Ok, Alex. Yay! Rafael. Yay! Mă bucur pentru voi, băieți, că vă bucurați. Atunci, doamna profesoară, o să vă las testul aici. O să-i punem testul aici. Și dacă nu vă supărați, am pus o carte acolo. O să mă duc până la toaletă. Revenim după ce mă întorc de la toaletă. Ok, sunt foarte fericită. Am cerut voie să mă duc și să mănânc. E pauză, vreau să vorbească ceva cu copiii. Eu nu mi-am luat de băutură, acum mi-am dat seama, vai. Speram să nu fie sete. Când chiar mi-am luat de băutură, mi-am luat mâncare. Nu e foarte frumos mărul ăsta, auzi la mine morcovul. O să mă mai plimb un pic pe afară și revenim când o să vină... Am făcut mai întâi engleza, pentru că a avut ceva doamna de franceză și n-a avut doamna de engleză ora, dar nu-i problemă, facem acum franceză și franceză. Da, acum și avem mate. Ok, și merg acasă. Ok. O să mai să mai stau pe aici și revenim când a venit doamna de franceză. Cum puteți vedea ce am în mână? Un text. Doamna profesoară
Copii, facem ora acum că vreau să vă dau testul și le făceam dacă ați învățat și le făceam. Cred că în ora ne făcea și de asta. Dacă ați învățat e simplu. Păi eu am cam învățat, sunt foarte simple. Diana? Yes, la asta am învățat. Mă bucur. Mirela și eu. Alexa, c'est moi. Și ea. Alex, nu am învățat. Nu. Rafael, nici eu. Băieții n-au învățat. Nasol pentru ei. Atunci, haideți să facem testul. Uite, ți un numele aici. Scrie, eu mă numesc, tu te numești, Elia se numește. Ok, je m'appelle. Je m'appelle. Tu t'appelles. Il s'appelle. Elle s'appelle. Il s'appelle, elle s'appelle. Așa am scris ultimele. Ok. Eu deja l-am terminat. La noi deja plouă. Uitați aici, doamna profesoară. Doar să corectați. Fost prima care termină. Am terminat. Revenim după ce a corectat. Bun. A corectat doamna testele. Să vedem. Să vedem. Toți au 9, dar Alexia a luat 10. Yes! Alex cu Rafa 2. Oh, ziceau ei că n-au învățat. Yay! Se putea și mai bine. Nu se putea mai bine, că am luat 10. Ce bucuroasă sunt. Da! Mirela? Da! Se poate. Yes! Alex? Alex? Nu! Și Rafa cred că tot nu zice. Nu! Ok, mai avem o oră și o să cam plecăm acasă. O să stau în bancă, o să vorbesc cu fetele și o să revenim când vine proful de mate. Vă vine să credeți? Mie nu. Deci vă vine să credeți? Test. Ce am eu în mână? Un test. Domn profesor? Azi dăm test. Ok, domn profesor, n-ai nimica. Diana? E ok, al treilea test. Diana! E bine să ai atâtea teste într-o zi, că nu vei așa des, măcar. Nimic, domn profesor, exact. Alexa? Exact, domn profesor. Alex? Oh, o să-i testul. Alex? Ok. Alex! Ne-am lăsat testul, mă. Nu! Rafael, Alex! Bun, haideți să ne punem în bancă să facem testul. Uite aici numele. 100 minus 20, 80. Părțit la 10, 8. Plus 20, 28 egal 30. F. Următorul. 2000 plus 1000, 3000 împărțit la 100. 300, nu? 300, nu? Nu. 120. Deci, 3000. E fals. Spuneți-mi voi dacă e adevărat. 70 împărțit la 10 plus 1000, 107, nu? Da, 107 minus 2, 105. Nu. 105, da. Plus 500, 610. Vreau să fals. Fals.
Atât. Simpluț. Poftiți, domn profesor. Oricum e ultima oră. Și o să așteptăm să corecteze. Bun, cred că a corectat. Și, domn profesor, toți ați luat 10 în afară de Rafa. A luat 2. Ce prost. Mă scuzați. Da, bravo tuturor. Bravo. Felicitări. Alexa, felicitări. Alex? Da, bravo. Ce-a zis? Da, bravo, dar nu Rafa. Nu fi rău. Rafa? Nu! Îmi pare rău, Rafa. Da, la revedere, domn profesor. Haideți să mergem acasă. Astăzi a fost... mie ce dor mie de mama că n-am mai văzut-o de ieri. Da, haideți să mergem. Ce m-am lovit. Mergem acasă, mergem acasă. Ok. Da. Să lăsau să fie lung. Am ajuns acasă, nu ne săturăm. Bună, mama! Bună, draga mea! Bună, mama! Ai luat ieri sau azi o notă? Ieri nu am luat, dar astăzi am luat 3. Am luat 3 de 10. Felicitări, draga mea, pentru asta. Du-te și ia un tort sau ceva de genul și suc. Ok. Nu știu. Cred că o să iau niște diamante. Da. Revenim după ce am luat niște diamante. Ok. Am luat 20 de diamante și o să cam mergem. Nu? Adică o să luăm tort, că am luat note. Am luat 3 de 10 și mergem la magazin. Aoleu, cred că cam închide. Revenim după ce vedem dacă închide. Ok, este deschis. Am 25 de diamante, am mai găsit 3 diamante pe drum. 2 diamante pe drum. Deci, tort. N-are cum să n-aibă tort, nu? Deci, sunt telefoane. Nu au tort, frate. Nu au tort? Frate, n-au torturi. Ciudat. Ok, atunci eu să iau cuchiuri. Să iau toate cuchiurile. Nu mânca. Stai ce? Hai, nu mai mânca. 4 cuchiuri. Au ceva dulce în magazin? Ok, mai iau. Să vedem. Nu cred că au ceva dulce. Să vedem. Nu au, frate! Iau niște pepene atunci. Mai au rândul ăsta. Așa. Și suc. Uci! Așa. Atâta. Să primesc sucurile, mă. Uite
țăcătele, mă, nu le-am văzut. Eu rândul ăsta de jos. Două de fiecare. Ok, haideți să mergem să vedem ce bună ziua. Am doar 25 de diamante. Am 4 fursecuri. 7 de pepene. Un mitin de un și un Fanta. Și 4 bomboane. 20 de diamante. Ai luat note azi? Da, am luat 3 note la fiecare materie. Și am avut franceză, engleză și matematică. Și am luat la toate 3 10. Ce tare! Meriți! Hai, pa! Pa! O să ies aici, adică. Bine. Și o să-i dau diamantele și revenim după ce am dat diamantele. Ok, am pregătit diamantele. Am rămas cu 5. Cam acesta a fost episodul lung. Cu 6 minute mai mult. Nu uitați că totul este doar Minecraft, nimic nu se întâmplă și în realitate. Nu mai pot de mult. Sper să vă placă acest episod și nu uitați că de mâine o să ne revedem cu un nou episod din viața la școală. Eu am fost Alexia, spor la școală și multe note mari sau calificative. V-am pupat. Pa, pa!